Ce faci, mami, acolo? Ce faci tu acolo? Gimnastica de dimineață, da? Da, mami, da? Ce gimnastica de dimineață? Da? Oh, am obosit. Am obosit. Să dăm din piciorușă? Am obosit? Am obosit? Am obosit? O să meargă mami să-ți pregătească lăpticul, da? Da? Nu e fomică? Nu e fomică? Ce crezi? Că ți-e fomică? Hai, spune lui mami, răspunde lui mami. Așa, iubito, așa.